Fostul ministru al afacerilor interne, Lucian Bodei, a lăudat pe jandarmii care au intervenit la scandalul de pe plaja din Costinești. Oficialul spune că astfel de intervenții vor descuraja pe cei care se gândesc să urmeze exemplul bombardierilor. Haideți să vedem declarația. În momentul în care astfel de oameni certați cu legea, care sunt într-un număr minoritar, dar prin comportamentul lor se fac cunoscuți, recurg la astfel de gesturi, este obligatoriu ca instituțiile statului să fie puternice, să fie funcționale și să acționeze prompt. Eu vreau să vă spun, poate în premieră dumneavoastră, că mi-am permis să-l sun și să-l felicit pe inspectorul general al Inspectoratului General al Jandarmeriei Române, pe domnul general Alin Mastan, pentru modul în care au acționat jandarmii în cazul indicat de dumneavoastră. Și l-am rugat să le transmit aceste felicitări colegilor domniei sale, pentru că sunt convins că astfel de intervenții vor descuraja și pe alții care, din motive pe care doar ei le cunosc, se gândesc la un moment dat să acționeze în acest fel.